punctul 1 deci a trecut. Punctul 2, informare cu privire la situația litigiilor inițiate de clubul FC Universitatea. Băi, cum se numește, mă, clubul ăsta, ca să știm și noi? Clubul Craiova S.A. SC Fotbal Clubul Craiova S.A., da? Că a dat banii domnul Dragomir pe altă societate, da? FCU Craiova S.A. În contradictoriu cu Federația Română de Fotbal. Adriane, te rog să ne informezi. Așa cum ați hotărât în comitet executiv, s-a dat un termen până luni, până marți, să facă dovada retragerii acțiunilor în instanța civilă, pentru că se încălca prevederea articolului, te rog, 57 din statutul Federației. Practic, până ieri situația era foarte clară. Craiova era tare pe poziții, nu trimisese nicio hârtie, nu renunțaseră la nicio acțiune în instanță, totul era clar, simplu și frumos. Aseară la ora 7:20, Craiova trimite prin fax, pe lângă aceleași susțineri ca și până acum, că, mă rog, clubul nu are niciun litigiu cu federația, că tot ceea ce intenționează ei este să aibă un litigiu de muncă cu antrenorul Pițurcă. Că federația... O secundă. Te rog și îmi cer scuze, domnul. N-am informat absolut nimic vis-a-vis de TAS. Și vreau să până vii tu cu asta, că e partea a doua. Săptămâna trecută, știți bine, Federația a fost dată în judecată la TAS de FC Timișoara, Gloria Bistrița și Bihor. Am fost reprezentați de Adrian Stângaciu Duru la procesul respectiv. Au participat la audieri de 8 ore în prima zi și vreo 4 în ziua a doua. Au apărat interesele Federației, le-au apărat bine pentru că am câștigat aceste procese. Nu e nicio bucurie pentru mine că Timișoara, Bihorul și Bistrița, datorită unor oameni de proastă calitate, n-au reușit să-și întocmească dosarele pentru a participa și la acest an în Liga 1. E problema lor, nu e problema noastră, ca să vă fie foarte clar. Deci infractorul pe care îl pronunța domnul, cum vreți să-i spuneți dumneavoastră, el este. Deci s-a găsit infractorul, nu e Sandu Mircea, nu e niciun membru al Comitetului Executiv, nu e Goga care ne deschide dosar penal nou, că noi suntem excroci și fotbalul românesc. Am dat în Comitetul de Urgență acea prevedere că e hotărârea Comisiei de Apel, este executorii. Bun. Mare recunoscător al legislației naționale și internaționale. Vreau să le mulțumesc celor doi care au fost prezenți acolo și să îmi retrag unele acuzații pe care le-am făcut la adresa domnului Duru. Din alt punct de vedere, Comisia de Licențiere în primă instanță va trebui să avem o discuție cu ei, voi avea o discuție cu ei, pentru că trebuie să-mi dea lămuriri de ce au dat licență. Pentru că de această situație s-au legat mai ales domnul Iancu. Și dacă a dat licența, a dat-o oricăți proști, ori că au luat șpagă. Și acest lucru trebuie să-l găsesc pe undeva ce s-a întâmplat. În altă ordine de idei, și trebuie să vă informez, am sunat autoritățile, domnule președinte și domnilor, Ostaficiu, președintele Consiliului Județean. Eu am avut o discuție și acum vreo 3 săptămâni cu el și cu Orza, viceprimarul, că i-am văzut că ei se ocupă de fotbal. Și a spus că o să solicit Curții de Conturi un control prin care să știm și noi, cetățenii, cum s-au cheltuit milioanele alea din ultimii ani, sau din toți anii, de către clubul FC Timișoara. Reacția a fost, dom'le, mă nenorocești. Am tăcut, n-am mai ieșit pe nicăieri, am dat un comunicat de presă și atâta tot să informăm opinia publică ce s-a întâmplat la TAS și, ok, mai departe. Deci, tot ceea ce a preorat domnul Ian și continuă în nesimțirea lui, că se vede că e nesimțit, să mai atace, este deja de râsul curcilor. Mie îmi pare bine că se face de cacao. Apropo de vocabularul lui. A zis că mă regulează. L-am regulat. Adică sunt mai tare în ceea ce privește. I-am tras-o eu lui. Lui ca persoană. Repet, îmi pare rău de Timișoara, de orașul Timișoara, de oamenii de acolo. Îmi pare rău. Dar ăsta care și-a bătut joc de noi și a vrut să vă păcălească pe toți cu inginerile financiare care le-a făcut și susținut de un alt om de lângă el cu care are activitate, care se numește Chivorchian și care e un fals. În față îți râde și drăguț, în spate are tot felul de aprecieri. Au luat-o în ceea ce privește. Da, mai râde și noi puțin, mai zâmbim că e regulă, v-am informat. Mi se rupe.
Da. Revenind, aseară clubul Craiova a trimis o adresă către federație, v-am spus, la fel de dură ca și cele precedente, le aveți pe toate în fața dumneavoastră, dar cu element de noutate. Unde e adresa? Unde e adresa? Unde e adresa? Să o scoatem. Scoate-o și spune-ne, citește-ne din ele. Nu mâncați aici gura, ei sunt în culpă și ne și amenință. E pe dreapta. Păi atunci, ca să, Cum asta? Ia ce ca să mergem doar la final, Așa. ei zic așa. Nu, dar întâi și întâi referatul pe care îl ai tu aici se referă la faptul care ei nu l-au recunoscut, că ei n-au dat federația în judecată. Corect. Deci ne spui că ne-a dat în judecată. Da? În 3 dosare din 5, federația a fost citată. În 3 dosare. Asta informează-ne. 3 dosare din 5, federația a fost citată. 2 dosare din cele 5 s-au stins. 1 prin neachitarea taxei de timbru, și aici nu putem ști dacă a fost bună credință sau efectiv nu au bani să plătească. Și cel de-al doilea prin renunțare la judecată. Rămâne însă un al treilea dosar, care a fost declinat de la Craiova la București. Pe acest dosar nu se face nicio dovadă că s-ar fi retras cererea de chemare în judecată. Există alte 2 dosare declinate de către Curtea de Apel București de la contencios administrativ la litigii de muncă, în care nici federația, nici domnul Pițurcă nu au fost citate. Practic, clubul se bate singur cu comisiile jurisdicționale ale federației, comisii care nu au personalitate persoane juridică. juridice. Exact. Avocații noștri, deși s-au prezentat și au invocat acest fapt, nu au fost lăsați să vorbească pentru simplu fapt că nu reprezentau pe nimeni. Păi și pe bună dreptate. Erau avocații federației, n-aveau împuterniciri pentru comisiile federației. Deci, pe scurt. Domnul Adrian, eu văd aici citații. Păi le-am pus pe toate. Federația de fotbal în calitate de părât în data de 1 iulie 2000, ora 11, ora 10, la contencios administrativ, da? Exact. Și a retras acțiunea Eu asta? uite voi ce zice ăsta aici, Mirciu. Și a retras acțiunea asta? Păi dacă îmi ziceți, stau mai puțin să Păi vă hai zic să- care e dosar. Să o iau de la, pe iau de la ultima pagină care mi-ai pus-o. Păi nu, eu zic să vă uitați că le-am scris eu pe toate. Pagina 1 și 2 sunt A, B, C, D menționate toate Păi da, dosarele. dar nu știu astea care Referat. sunt. Citațiile de la ce sunt ABCD, că n-am. Sunt scrise în citații și numerele de dosar. Eu am Am pus, dosarul 1343 odată, a fost retras. imediat vă zic. 1343 a fost retras prin cerere de renunțare la judecată. Bun. Dosarul, Face dovadă sau doar ne Da. pe nu, pe da, Face vorbim de dovadă. 1309 a fost retras? Anulat ca netimpat. Marius, A? citește pe N-au plătit taxa de judecată. A fost retras. ultima. Da, ultima. Adică s-a nu închis. să- S-a închis. Rog eu frumos, numai de sus în jos. 1119. Nu, asta e singurul pe care nu l-au retras și unde federația a fost citată. Am fost citați pe 6 iunie, da? Da. Deci nu au retras. Asta nu e retras. Bun. Nu mă interesează ce scrie. Ce prevede statutul? Deci, statutul prevede clar. Membrii afiliați la FRF au următoarele obligații. Să recunoască jurisdicția comisiilor cu atribuții jurisdicționale din cadrul FIFA, UEFA și FRF, precum și Tribunalul Arbitral al Sportului de la Lozana, să răspundă solidar cu membrii lor individuali în ceea ce privește executarea obligațiilor financiare față de FIFA, UEFA și FRF, să se abțină de la orice acțiune contrară intereselor FRF și să respecte toate obligațiile ce reies din statutul și regulamentele FIFA, UEFA și FRF. Deci să recunoască statutul FRF, da? Eu le-am, recunoscut prin eu le-am afiliat. menționat pe toate, pentru că, din punctul meu de vedere, toate susținerile Clubului Craiova sunt niște, haideți să spunem cinstit, aberații. Deci, practic, ei n-au un litigiu de muncă cu domnul Pițurcă. Nu poți să te duci de pe contencios administrativ pe litigii de muncă, fără să ai un litigiu efectiv cu persoana, cu angajatul sau fostul angajat. Nu poți să te judeci comisiile jurisdicționale ale federației într-un litigiu de muncă. Nu există așa ceva. Obiectul cererii este anularea și suspendarea deciziilor federației. Deci, e clar că cei de la Craiova nu încearcă decât să câștige timp, încearcă să se adreseze tuturor instanțelor de judecată.
s-au adresat organismelor jurisdicționale ale Federației, s-au apărat la aceste dosare, au formulat recurs în aceste dosare, nu s-au dus la TAS. Mai mult decât atât. Dar de ce nu se duc la TAS? De ce nu s-a dus, domnule? Că aveau posibilitatea să ducă la TAS, cum s-au dus ăștia. Dacă ne uităm pe extrasele scoase de pe portalul instanțelor de judecată, când au depus ei cererile de chemare în judecată? În momentul în care aceste decizii pronunțate de Federație ajungeau la termenul de 30 de zile și practic li se aplicau sancțiuni. De-abia atunci, deci în mai, iunie, iulie, au început să formuleze astfel de cereri. Este clar că scopul Craiovei a fost doar de a câștiga timp, doar de a evita niște sancțiuni, bazându-se pe așa numitul forum shopping. S-au adresat și la Craiova, și instanțelor de la București. Inițial s-au judecat și la Federație. Da, mă, dar asta e ca ea, cum n-auzi că altcineva e de vină. Păi Eu ce spun, întotdeauna suntem e convinși că altcineva de veți înțelege punctul nostru de vedere și că aveți certitudinea că subscrisa nu ne judecăm și nu am promovat acțiuni în contradictoriu cu Federația Mondială, ceea ce este evident ar fi însemnat o gafă din punct de vedere procedural. Deci își recunosc bine. Faptul că în acest dosar apare conceptată și Federația Română de Fotbal este o eroare care nu ne aparține. Și grefierului filar al dracu, care a primit și înregistrat cererea de chemare în judecată și a efectuat primele acte, alții sunt de vină întotdeauna. Ia citește ultima pagină din dosarul. Nici nu mă interesează. Eu mă îndoiesc că a fost același grefier în 3 dosare. E adevărat că în momentul de față 2 sunt stinse. Da, nu putea să fie același grefier în 3 dosare din care... Bine, e adevărat, toate 3 la Craiova, unde a fost citată Federația. Dar mă îndoiesc că s-au dus la un singur grefier. Ce prevede statutul în cazul în care se încalcă prevederile sale? Deci, în cazul în care sunt încălcate prevederile statutului FRF, încălcate în mod grav, pentru că ceea ce se întâmplă aici este o încălcare repetată. Mai mult decât atât, clubul Universitatea Craiova nu respectă nici hotărârile Federației. Domnul Mititelu este suspendat atât de către Comisia de Disciplină a Ligii, cât și de către Comisia de Disciplină a Federației. Dar toate aceste adrese de răspuns sunt semnate de el. Ceea ce iarăși... Care sunt nule. Exact. Dar este o dovadă că nu respectă practic niște hotărâri. Ce prevede statutul, dragă, pentru încălcarea statutului? Ce se spune în momentul în care te adresezi instanțelor? Pentru încălcarea gravă a statutului, da, există 2 sancțiuni. Suspendarea unui membru afiliat sau excluderea membrului afiliat. Comitetul executiv poate decide. Deci este articolul 15 din statut și îl aveți subliniat. Le aveți subliniat în referat. La pagina 10. Deci suspendarea. Articolul 15. Da. Și articolul 18, excluderea. Sau excluderea. Articolul 15, suspendarea. Adunarea generală poate hotărî suspendarea unui membru FRF pentru o perioadă de maxim 2 ani în cazul în care acesta încalcă în mod grav statutul, regulamentele, norme și hotărârile. Decizia de suspendare poate fi adoptată provizoriu și de Comitetul Executiv al FRF. În acest caz, decizia de sancționare va fi supusă validării primei adunări generale. Adunarea generală poate decide continuarea suspendării, prelungirea sau încetarea acesteia. Dacă este cazul, adunarea generală poate decide excluderea membrilor afiliați suspendați. Pentru întreaga perioadă de suspendare, membrul FRF va pierde orice drept prevăzut de prezentul statut. Excluderea. Adunarea generală poate să excludă un membru în următoarele condiții. Dacă acesta nu își îndeplinește obligațiile financiare față de FRF, dacă încalcă în mod grav statutul, regulamentele, norme și hotărârile FRF, dacă i-a fost revocată recunoașterea ca structură sportivă și în condițiile legii a fost radiat din registrul sportiv. Comitetul executiv poate adopta provizoriu măsura de excludere a membrului afiliat în cauză, pe care trebuie să o supună validării primei adunări generale. Excluderea unui membru afiliat al FRF se hotărăște numai cu o majoritate de minimum 2/3 din voturile exprimate de delegați cu drept de vot prezenți la adunarea generală respectivă. Un membru afiliat trebuie să-și îndeplinească toate obligațiile financiare față de federație până la pierderea calității de membru. Deci, există 2 sancțiuni prevăzute în statut. Una, care înseamnă suspendare până la proxima adunare generală, care, repet, poate să păstreze, să anuleze, să păstreze. Și de competența Comitetului Executiv. Sau să majoreze sancțiunea respectivă sau excluderea. După modul în care s-a comportat conducerea clubului respectiv, care n-a înțeles nici suntem la 8 zile de întârziere. Să-și treacă toate acțiunile. Propun să se aplice articolul 18, punctul 2. Comitetul executiv poate adopta provizoriu măsura de excludere a membrului afiliat în cauză pe care trebuie să o supună validării primei adunări generale a Federației Române de Fotbal.
dacă sunteți de acord cu această propunere. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? 2 abțineri. Da? 2 abțineri. În rest, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 voturi pentru excluderea provizorie până la prima adunare generală. 2 abțineri, domnul Pălărie și domnul Marius Stan. 10 pentru, 2 abțineri, da? Pentru oraș, să știți, nu pentru... Eu mă refer la statut, dragilor. Deci asta e materia după care ne conduce. E dreptul fiecăruia să voteze cum dorește. Nu aveți niciun fel de presiune din acest punct de vedere. Bun, mergem mai departe. Aprobarea componenței nominale a serilor ligii a doua.